balon. Care balon? Care balon? Mango. Teraz se patrzę na Vannak van búcsúink, tehát sok, jövő már is sok, de most
Mondta, de hétfőn belül, de olyan azért, hát tényleg hétfőn engedtek is, hétfőn pár perc volt. Botte, direkt. Și are ochișori. Prietene, că a fost la fiecare. Aveți serviciile limitate la telefoane? Și puteți să-mi trimiteți și mie o poză? Sau... Nu, sunt prea multe care le aveți. Parcă nu se hotărât să mai cumpăr mai lucru. Pentru așa ceva nu nu. Cred că ăsta mai bine să puneți ăla care nu-i glazurat. chestii și... Două doare mică. Germany is not just like Nici ce s-a fost să fie. Unde n-am mai învățat? Veszünk elé még, jó? Jó. Liviu? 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 Te są do pasa prawie. Te są do jajek. Tam sięga do jajek. Bună ziua! Am fost odată la am vrut să mai la tine. Am fost
Weißt du, was wir ganz dringend brauchen? Aber der Einzige, den ich hier sehe. Găsiți și auriu, găsiți toate felurile. Haide, Iasmin și mai încolo. De la metru. Jeg vil ikke smi ute. At det
Hai la pizza, mama. Eu am mers la 30 când am fost mobil. Lasă-te asta aici, mama, ce vii și le aduci înapoi cu tare, nu? Of, tragea de păr.
Saratoria basically. I know. Okay. Așa, hai! Toată lumea aici! Hai, Chris!
Già tu cavare soglie battere canzone di quelle piglie cazzo. Ah, per me che era canama, che era pubblicata da poglie che erano storie con due motivi che era non storie, che già storie. Mi mandi do foro da carapo due tripli. Andai con te la di quasi. Vediamo a fare che carapo anche di buono. Santi, mi tiravo. E io canto ma tu che te credi con
Cada la cigeni, nu di, dite, mango bere la mera mi salam sorculare. Pune ceva la bătăi. Ajută-mă, pune. Ajută-mă, pune. bloku do góry.
domnul. Nebunesc eu mult. Nu dai mult. Avem neveste. Acasă. Vreo 4. No, asta e. Așa stau și crește noastră. Unul trebuie. Păi unul, ia scade pe ei. Nu, unul da. Ah, unul. Hai, te-am dale. Ia-și pe fata mea aici. Mă primul îți vedea pula, pentru că știi că nu pot să... Să ține cheia înapoi. Mâncați vei zghețată și atunci ai bine. Nu. Pe dacă să votez la omul care încă este pe la show. De la mare. De la mare. Nu mai plânge, nu Uite și aici, hai să o întindem prima dată, că dacă e întins... Stai cum e acolo trebuie, tu că-am scos și cu tine.
Victoria, serioasă, așa, ceau! De ce mi s-a întins, dragi? Ce faci? Victoria s-a făcut de soare soarele încă... Așa trebuie să faci vara, nu? Eu mănânc o prăjitură, beau un suc, merg adică pe drumul drept. Sunt o ființă liniștitoare, nu crezi? Sunt un om simplu, liniștit, desigur mințea. Liniștea nu este deloc un lucru simplu. Liniștea nu este deloc un lucru simplu. Liniștea nu este deloc un lucru simplu. Așa cum am crezut mai de mult. Uneori simt scuncat de ceva de la înălțime imensă în tine. Un obiect despre care nu știi nimic. Și în liniștea aceea aștept lucruri care să se desfășură în vedere. Înălțimea este nebănuită, obiectul nu se mai află mult timp în vedere. Țin recordat, cu puține șanse ai putea să uiți. Nimeni nu ne-a simțit, lipsa nici prezența. Și ne gândim la profitățile simple, casnice. Sau desfășurire săptămânii prin toată domestiunea de aceasta, la aer și la aer. Să ne dăm mai ce clase de școală, Mi împachetez dacă nu trebuie. Acum începutul a fost numai primele două, fără arativipenii. Arativipenii cu 2 săptămâni și acum... Adică m-a las un pic să fermenteze. M-ai lăsat până aseară. Da. Mulțumesc mult! Am rezolvat o problemă existențială.